Așa? Ce Deci reprezintă? simt un câmp de energie asupra mea, de Așa, la picioare se ridica până asupra mâinilor, la antebrațe. așa. Ah, Întreabă, te rog, ce reprezintă această energie pe care o simți? Și corpul tău îți va răspunde. Toate informațiile și răspunsurile se află în câmpurile tale, Daniela. Toată istoria, tot trecutul tău se află în câmpurile tale. Ce informații, ce răspuns primești când întrebi ce reprezintă această energie? mă puțin. Hmm? Nu primești niciun răspuns? Nu? Bine. Hai să vedem, Iar Amalia. Hmm? deasupra capului Da. există ceva ca un câmp care se mărește, se adună. Ce culoare are? Ah, Hmm? deci coboară în jos până la nas. E ceva închis. Deci de două părți, pe partea stângă și pe partea dreaptă. E ceva deasupra capului meu. Îți aparține? Ce simți? Îți aparține această energie sau este venită din afara ta? Da? Hmm? Ceva din cap iasă. Da, e ceva dinăuntru, că simt ceva în Vrea să-ți cap. transmită ceva? Spune să se adune, să se așeze în fața ta și întreabă ce reprezintă această energie. Vreau să înveți Da. și tu ca să comunici cu corpul tău. Deci, Ce reprezintă această energie? Îți imaginezi că atingi cu degetul energetic și citești toată informația. Ai încredere în tine pentru că tu poți. Spune-mi ce primești, rapid, ce informație primești când atingi energia. nu știu, ceva la ochi. O ating și văd ceva la ochi. Ce vezi la ochi, Daniela? Două puncte negre. Bine. Deci doi ochi negri, ceva ca o formă de reptilian, ceva. Spune să-și arate adevărata formă, adevărata înfățișare. Vrei să vezi adevărul. Ce reprezintă? 1, 2, 3. Acum. S-a conturat adevărata formă. Identitatea. Care este? Nu dă voie să văd. Ai vreo frică? Simți vreo frică, vreo teamă, vreo reținere, vreo neîncredere în tine? Dacă te întreb, Daniela? Normal, conștient, nu? Spune, dă comandă corpului tău ca toate fricile și neîncrederea din tine să iasă afară, să se transforme în energie pură. Acum, 1, 2, 3, afară. Toată această frică și neîncredere în tine. De oriunde ar fi, oricât de veche, oriunde ar fi ascunsă, să iasă acum pentru totdeauna în afara ta, să se transforme în energie pură. Și spune-mi acum dacă percepi ce vezi. Chiar nu-mi dă voie. Bun, rămâi cu atenție acolo, da, zi, dacă mai vrei să spui Din ceva. spatele de la coloana vertebrală începe sus pe creier, deci din spatele la coloana vertebrală în sus, începe să mă mișc. Deci nu mă lasă. Bun, rămâi cu atenție acolo, spune-i să rămână așa cum este ca să mergem mai departe cu Amalia, să citească Amalia toată informația pe care Am o văzut conține. la bun început în față rama unui tablou înfundat, în tabloul respectiv ca o vază de flori pictată, dar de fapt reprezintă un copac. Copacul ăsta de desubt e ca și când mi l-a arătat de la distanță.
foarte mult pământ gol, ca și când copacul ăla aș avea rădăcinile în copac, dar în loc de rădăcini, să zic, aproximativ la distanță de trunchiul copacului ăstuia în pământ, o semilună îngropată. După aceea am început să cer informații și mi-a venit ca informație exact ce am zis, lanț strămoșesc de magie, a 14-a străbunică pe parte maternă în spate a lucrat cu demonul războiului și la un moment dat, ca puterea ei să fie foarte mare în magie, dar atât a ei cât și a celor care urma după ea, practic ea a pus baza semilunii acolo și fiecare generație de femei care au urmat, la fel s-a activat și dacă nu s-a activat magia, o parte din magia ei s-a dus și a construit semiluna asta, astfel încât ea a ajuns în partea asta la alta semilunii, e capul semilunii, cum ar veni. În momentul în care ea simte fluxul de energie, e ca și cum energia asta a semilunii de sub lanțul ăsta strămoșesc se activează. Dar pentru că zeul războiului cu care respectiva strămoașă a lucrat nu și-a primit, e ca și când devenise atât de bună cunoscătoare în ale magiei, încât practic în colaborare cu el a început să-și descopere adevăratele informații de cum să folosească magia și a început pe cont propriu și n-a mai dat tribut, cum ar veni, dar n-a mai dat parte energetică. Ceea ce vedea deasupra capului ei, percep că la fiecare, de la cea de-a 14-a în urmă până încoace, toate au avut ca un nor energetic deasupra, e ca și când le-a blocat. De acolo și fluxul ăla energetic, care nu știe ce să facă cu el, pentru că lor le se ridică de la semiluna respectivă fluxul ăla energetic, dar nu permite să iasă prin chakra coroană în sus. Se blochează acolo, e ca și când se trimite înapoi, e ca și când le extompează energia. De acolo și războiul care îl simte de jur împrejurul ei. Conflictul. Ceea ce înseamnă că acel demon al războiului le dă târcoale și le agasează și le tot incită la a conlucra cu el ca să primească energie? Oarecum da, dar nu le incită pe ele pentru că deja, cum să spun, aici vorbim de un gardian foarte puternic. Numai numele, zeul războiului, face parte din panteon, de sub Satan, e bine pe funcție, dar este, cum să spun, nu prea ajungi la pace cu el, spune spiritul meu. Adică nu e genul rezonabil, el e pus pe război tot timpul, dacă colaborezi conștient cu el și îți alegi foarte bine termenii contractului. Amalia? Da. Daniela? Da, Cum te simți? bine. Deci ți-a tremurat ecranul sau ai tremurat tu? Nu tremur eu. Ți se mai întâmplă să tremuri așa? Da, De ce? Ai simțit de ce? Când? Când te relaxezi sau când dormi? deci când stau relaxată, atunci și deci să aud ceva, de exemplu, cum ai spus ea de război și de zeu, deci tot corpul, până sunt în creier. Bun. Pur și Hai, simplu. Amalia, să vedem ce facem cu zeul războiului, că se pare că o posedă pe Daniela. Trebuie să le eliminăm urgent, să vedem cât are ea energia sufletului acum. Uită-te la Daniela. 74. Și totuși nu poate să-și stăpânească corpul. Păi nu, poate că nu știe. Hai să nici vedem nu are cum. cum să învețe. De ce? Cât timp are norul acela deasupra. Hai să scăpăm atunci de nor, da? Să eliminăm norul? Ce mai vrea să ne transmită? Nu cred că să eliminăm norul. O să fac o cameră de
de protecție ca să putem să-l chemăm pe el după aceea, dar spuneam foarte important, adică e foarte importantă informația în sensul că nu le atacă pe ele în mod direct, pe ele, cum să spun, le-a pus energia aia, pe toate le-a blocat. Le-a blocat în manifestare, în relaționare, în absolut orice. În schimb, e ca și când îi influențează pe cei din jurul lor. Și mă refer de la cea de-a 14-a în urmă până acum. Ele tot timpul au avut război în jurul lor. Război, conflicte, certuri, haos în jurul lor. E ca și când tot timpul le-a arătat Da, da. că e acolo. Știi? De jur împrejurul lor. De-aia și cu soțul e în contradicție. De-aia nici cu fata are momente când se contrazice și când nu se înțelege. Pentru că e ceva de genul demonul respectiv, e în jurul lor tot timpul. Daniela, de câți ani ți se întâmplă să stremure corpul așa când te relaxezi? Deci, din 2023, dar acum în ultimul timp, în ultimul an. Aha. Deci de puțin timp. Mult mai puternic, pentru că probabil să considerezi unele lucruri. Da, păi nu vrea să te piardă. Vrea să-i dai energie. Hai să vedem, Amalia, cum o rezolvăm. Ce ai zis tu că mai ai de spus? Am făcut camera de... Nu mai am, asta am avut de spus, că acționează, deci nu le afectează pe ele, nu acționează asupra lor, acționează asupra mediului și asupra persoanelor din jurul lor. Și câmpurile astea le determină tot felul de reacții, zici. Da, bineînțeles. Ok, deci nu e direct în corpul ei, înțeleg, demonul ăsta. Acționează printr-un câmp foarte puternic pe care ea deja îl simțea și dinainte. Exact. Bun, s-a înțeles, Amalia, perfect, bravo. Hai să vedem câmpul, cum să-l eliminăm. În primul rând. Am făcut camera de protecție și l-am chemat în afara camerei de protecție. Oricum, de fapt, l-am chemat. S-a arătat că se vedea câmpul lui de jur împrejurul nostru. Ne ocupăm doar de el și după aia mai chemăm contractele? Sau cum? Dacă ai făcut câmpul de lucru. Că văd că e perturbator. Da. Deci el oricum a venit și a început să râdă și ceva de genul, e foarte bine blindat ca și scut, ca și sabie, ca și uniformă, ca și apălător. Și a început să râdă și a zis, zice, chiar credeai că vreun contract care îl mai are poate să aibă înaintate în fața mea? Deci a desfințat toate contractele. Nu le-a desfințat, spune, că nu are puterea asta și nu se luptă decât în momentul în care este provocat, doar că în momentul în care intervine el, e ca și când toate contractele stă deoparte și îi se dă prioritate lui. Bun, hai să-i dăm și noi prioritate lui atunci și să-l rezolvăm. Scuze, prin chestia asta a zis că l-ai flatat, a lăsat sabia jos. Foarte bine, asta am și vrut. Da, eu am încredere în înțelepciunea lui. Daniel, îi dai cu fermitate și cu încredere, îi dai comenzile pe care Amalia consideră că sunt date, deci prin acceptul tău, prin acordul tău, ca să vadă că vine din partea ta, da? Noi doar ți-l arătăm și îți spunem ce să faci și acționăm asupra lui. Așa. El are un contract, Amalia? Pe care ea l-a semnat? Nu. Are un contract pe care l-a semnat cu a 14-a strămoașă, dar dus pe fiecare generație în parte. Adică, cum să spun, s-a stipulat în contract ca fiecare, adică ceva de genul, îmi arată foaia, pergamentul, de fapt, îmi arată pergamentul și văd aici ultimele două rânduri că se stipulează cu posibilitate de prelungire a tuturor urmașelor ei pe cale feminină. Adică e valabil la fiecare în parte. Bun. Daniela n-a fost prezentă la semnarea acestui contract, da? Nu a fost prezentă, dar spune exact așa. El spune așa: a colaborat foarte bine cu respectiva strămoașă, dar la un moment dat l-a ofensat faptul că a început să o ia pe cont propriu fără să-i ceară părerea. El relatează exact ce spune el acum. Dacă mi-ar fi cerut nu părerea, dacă mi-ar fi spus ceea ce face și n-ar fi făcut-o pe ascuns, n-aș fi avut nimic împotrivă, atâta timp cât și mie mi s-ar fi dat
partea mea bine meritată. Faptul că a făcut de capul ei și că nici măcar nu m-a anunțat, ba mai mult de atât mi-a pus scuturi protectoare, asta înseamnă că s-a ridicat mai sus ca mine, iar îmi arată ofensa că în momentul când cu cât vroia să se ridice, să ajungă la ea, să stea de vorbă cu ea, cu atât scutul respectiv mi arată că se înălța și mai mult. Și asta l-a făcut să acorde o atenție deosebită tuturor urmașelor ei. Dar pentru că la fiecare generație scutul asta a rămas valabil în fața tuturor urmașelor ei, pentru că sunt susținute de semiluna aceea, adică e energia lor unită acolo în semiluna respectivă, e ca și când e programată semiluna respectivă să acorde protecție tuturor urmașelor ei. Bun, Amalia, zi. Asta îl face, îmi arată să acționeze prin toți cunoscuții. Da. Ar fi bine să chemăm această strămoașă ca să se audă, să se vadă, să se înțeleagă și să deslege ea, să anuleze ea tot ce a făcut în prezența noastră, cu ajutorul nostru, prin comenzile și iată dorința Danielei de a-și rezolva lanțul strămoșesc. Că văd că Daniela deja a început să se liniștească, nu mai tremură așa de tare. Spiritul meu spune că nu este recomandat să facem chestia asta, mai ales că ea este încarnată, mai ales că ea, strămoașa respectivă, acționează pe mai multe planuri simultan, e ca și când o lăsăm fără apărare, fără descoperire și noi ar trebui să ne axăm fix pe Daniela. Atunci curățăm cordonul Danielei cu strămoașa respectivă, asta da. Ca să se elibereze ea de orice efect și influență a acestui contract și a acestui program al strămoașei. Stai puțin. Percep că spiritul meu se... Recalculează ce avem de făcut, da? Da, se gândește și îl percep că ia în considerare mai multe variante și mai multe posibilități, pentru că pe toate le-a ajutat semiluna respectivă. Energia aia care este acolo în semilună pe toate le-a ajutat, deci, și încă le ajută. Programul strămoașei încă le mai ajută. Exact. Acolo e vorba și de protecție, acolo e vorba și de energia lor cumulată. Acolo mi-arată că sunt mai mulți factori. Da, și trebuie să-și recupereze toată energia de acolo acumulată și să conștientizeze că toate această energie și putere ar putea să o folosească ele fără influența factorilor externi. Da, corect, dar nu va mai fi același lucru până se vor echilibra toate, deci, inclusiv ea. Da. E cum să spun, va trebui pe cont propriu după aceea să-și acceseze energia. Adică e ca și când noi ne luăm puterile, îți dau un exemplu, dintr-un cristal. Da. Dar noi toate ne-am pus puterile acolo și cristalul a devenit mult mai amplificat. Dacă fiecare ne luăm puterea, e ca și când rămânem pe cont propriu, rămânem individual. Nu mai avem aceeași forță de manifestare, pentru că într-un fel sunt mai mulți uniți energetic pe o intenție. Dau un exemplu, în alt fel acționez eu de una singură pe intenția respectivă, știi? Eu de asta ziceam să facem întâi transgeneraționalul, să-i chemăm pe toți, să le explicăm, să vadă toți și să înțeleagă. Cine înțelege să-și ia puterea și să-și conștientizeze existența spiritului și a sufletului și a capacităților originale din sursă, cine nu... Da, putem să facem chestia asta. Asta ar fi, cred că, cea mai bună soluție pentru început. Să facem un pic altfel decât de obicei și să chemăm lanțul strămoșesc. Daniela deja e foarte liniștită, văd. S-a zbânțuit până acum. Chemăm toate generațiile trecute. Sau întâi să ardem contractele cu ceilalți, să-l ținem pe ăsta deoparte. Mă gândesc și așa, care... Asta. E mai bine așa, ne e mai ușor să nu ne scape ceva. Asta.
Hai să chemăm, facem camera, să chemăm toate entitățile cu toate contractele. Daniela, dai în gândul tău o comandă fermă și hotărâtă ca toate entitățile să vină cu care ai colaborat tu. Ai făcut contracte știute, neștiute, conștiente, inconștiente, care nu ți-au fost benefice, să vină acum toate entitățile cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, absolut toate. Verbale, scrise, nescrise, de orice fel, din orice timp și spațiu. Când număr până la 3, vor fi în fața voastră, facem o... Nu, după aia. Așa, îi chemăm deocamdată în fața voastră. 1, 2, 3. Acum sunt toți aici. Iahve, primul om și Ra au venit. Are pe dogmă religioasă Iahve, are pe informații stagnante Ra și are pe pierdere, pe sacrificiu și pe neînțelegeri primul om și separatie ăsta al Matrixului. Și s-a dus spiritul meu la Iahve și a întors pagina, pentru că astea cu dogme religioase era pe coală și după aceea eu am văzut că era liber și spiritul meu s-a dus și a întors coala, la fel era o coală liberă, am întors și coala aia liberă și mai are aici scris durere intercostală, răceală, indiferență, duritate, abrogare, lipsă de ameliorare, oboseală. Bun, absolut tot ce include acolo. O să se ardă odată cu contractele, dar Daniela spune dacă vrei și ritualurile de botez, de cununie, tot ce ai botezat, tot ce ai făcut, prin care ai dat energie lui Iahve. Tot, orice există, ce știu și ce nu știu. Conștient, inconștient. Foarte bine, Daniela. Acum, și celelalte contracte, Amalia, dacă ne mai spui ceva despre ele. Am spus tot. Le-ai spus toate. Bun, un foc purificator, Daniela, îți imaginezi lângă tine, cu frecvență corespunzătoare pentru a putea arde absolut toate contractele care au venit acum aici, da, și care bănuiesc că sunt absolut toate, din toate timpurile și spațiile. Le dai comandă să se ardă în focul purificator acum, pentru totdeauna. Cât număr până la 3, se vor arde toate contractele. 1, 2, 3. Daniela, le-ai ars prin comanda ta, ei le-au aruncat în foc și s-au ars din scoarță în scoarță cu toate punctele, subpunctele, copiile, tot, absolut, pentru totdeauna. Ți-ai luat toată energia de acolo, a ta curată, purificată, te-ai eliberat. Știi ce e ciudat aici? În momentul în care ăștia au ars contractele, la un moment dat spiritul meu a pus un scut între demonul războiului și Iahve. Pentru că deja demonul războiului vrea să sară la atac la Iahve. Spiritul meu, camera respectivă, am împărțit-o în două, demonul este în stânga, ăștia toți 3 sunt în dreapta. Faza e că în momentul în care s-au ars contractele astea și de la Iahve și de la Ra și de la primul om, I-a slăbit puterea. Nu. Nu? Nu. În momentul în care au început să ardă, am perceput foarte multe implanturi din ea, din fața ei, cum au început să se ducă după contractele respective. Adică am văzut ca un fel de sigiliu din frunte care i-a picat, unul de la inimă care la fel s-a dus după contractul respectiv și unul din zona genitală care avea un câmp energetic și către picioare. Toate 3 au sărit acolo. Oare din cauza că a dat ea comandă cu fermitate și conștientă fiind? A dat comandă cu fermitate, dar contractele respective, întâi spiritul meu a spus că s-au pus odată cu semnarea contractelor. Adică e ca și când s-au pus odată cu ele, te duci la o discotecă, ai plătit, ți-a pus ștampila ca să intri.
știi? Aha, și când ieși aia ți-a luat și, Exact. biletul de Ai intrare, lăsat, deci sau ți-a pus ștampila. o brățară și în Da, momentul când ai ieșit de acolo, ți-a luat brățara, ai lăsat super. brățara acolo, știi? Deci au ieșit o parte din ele care erau puse odată cu contract. Exact. Bine, foarte bine, foarte bine. S-au ars toate. Au plecat deja. Au plecat toți. Acum să chemăm... Ai simțit că au plecat? Da, am simțit din picioare. Foarte bine, Daniela. Hai să chemăm transgeneraționale, să-l rezolvăm și pe ăsta și după aia facem restul, Amalia. Mhm. Chemă Daniela toți strămoșii de la începând cu această vrăjitoare până în clipa de față, să vină toți acum să observe ce intenție ai tu și ce dorești tu să faci, pentru că îi ajută și pe ei să înțeleagă oriunde s-ar afla, să se elibereze de acest program, această concepție pe care a avut-o începând și pe care au moștenit-o de la această strămoașă. Și să vedem cine a venit, Amalia, câți sunt de fapt. Cât sunt ce? Strămoșii. Sunt mulți care au folosit care au preluat aceasta. Sunt 14 generații. 14 generații, sunt destui. Dar au venit și în spate, pentru că tu ai spus să vină începând de la această strămoașă și toți. Deci ei s-a activat tot lanțul strămoșesc, cum ar veni. Foarte bine, să vadă, să primească informație și să înțeleagă. Cureți acum, Daniela, îți propui că dorești acum și aici să destructurezi tot ceea ce tu ai creat pe aceste lanțuri, pe aceste cordoane, din toate timpurile pe unde ai trecut, când te-ai întâlnit cu ei, în familiile lor, curezi tot, ștergi orice amprentă, îți recuperezi toată energia, o cureți, o purifici și ți-o aduci înapoi. Ei văd toți ce faci tu, le spui să facă și ei la fel, să-și curețe cordoanele, ei între ei, cu toții, să se ierte, să se accepte, să se elibereze și să-i elibereze, să creadă doar în spiritul și sufletul lor, să comunice cu spiritul și cu sufletul lor, ca să-și acceseze toată puterea, toată iubirea, toată încrederea în ei. Sunt receptivi, Amalia? Da, foarte receptivi și foarte, cum să spun, Rapizi? Pe lângă rapizi, acord o atenție în mod special de la a 14-a încoace și exact așa spune. Deci s-au curățat 2 rânduri de cordoane. Unul care pleca prin plexus solar, iar altul care pleca la astea 14 din inimă la inimă. Și era legat și prin inima fiecăreia. Foarte bine. Din astea 14, cea de-a 7-a, cea de la mijloc, este singura care este mai întunecată, iar aia a 14-a în spate, cea mai puternică dintre ele, spune, îi atrage atenția și spune: noi toate, până la tine ți-am spus că nu faci bine cu cine colaborezi. Respectiv a colaborat cu Satan. Și e ca și când le-a dat lor peste mână. Restul de 13, deci asta e cea mai întunecată. Restul de 13 spune exact așa: ceea ce nu înțelegeți voi este că noi ne folosim înțelepciunea la comun, noi ne folosim inima la comun, noi folosim absolut tot la comun, de acolo și semiluna. Noi suntem toate 14 un întreg. Cea de-a 14-a spune exact așa: putem să devenim individuale, dar n-am mai fi la fel de bune. Și e ca și cum mi-arată o chestie pe care nu prea o înțeleg și spiritul nu prea știe cum să mi-o explice în termenii știuți de mine. E ca și cum, deci exact ca în semiluna respectivă,
e ca și când e cât o parte sufletească în semiluna aia care formează un întreg. Bun, înțeleg că ele și-au pus voința și puterea împreună ca să fie mai puternice și lucrau, acționau de comun acord. Chiar și când s-au despărțit în astral, da? Ca să formeze o putere Nu. mai mare. Nu. Da? Deci, capul la absolut tot ce s-a întâmplat aici e a 14-a. Așa. Deci asta a decis pentru toți. În astral, toate au fost de acord, inclusiv ea spune. Așa. În fizic, majoritatea au uitat, dar, cum să spun, cum să mă explic? În subliminal? Lăsăm subliminalul. În subliminal toate sunt de acord, toate conlucrează ca una, toate fac ca una, Asta zic, da. toate sunt una. Fizicul diferă. Pentru că în fizic majoritatea n-au știut, dar prin vraja care s-a făcut atunci, prin incantația care a făcut-o a 14-a, toate acționează la fel și în fizic ca și în energetic, decât că majoritatea în fizic n-au știut. Inclusiv ea nu știe. Și nu se le bulversează chestia asta? Pentru că nu percep ce se întâmplă în fizic și trăiesc haotic, așa cum ne spunea și Daniela. Păi asta e faza, că ele acum se gândesc dacă să renunțe să fie fiecare individuală, dar nu le convine chestia asta. Ele acum de fapt se gândesc și se consultă cu spiritul meu cum să facă să scape de contract ca să rămână în continuare ca una. Da, am înțeles. E ca și când și asta a 14-a, ți-am spus, încă acționează, pe lângă faptul că e încarnată, acționează și pe mai multe linii simultan, dar are o magie mai aparte, mai puternică și la fel văd că astea la alte nu prea știu să facă chestiile astea, dar cea de-a 14-a cheamă tot timpul energia din semiluna respectivă, e ca și când se folosește de puterea asta strămoșească pusă acolo. Acum nu știu dacă e un caz particular ăsta, că așa au lucrat ea cu intenție, sau în general există o energie a strămoșilor din care se agață toți câteodată. Există energia strămoșilor, spune spiritul meu, doar că noi nu o folosim conștient. Asta e. Și nimeni n-a stat ca să folosească, dar spiritul meu spune exact așa. Pentru chestia asta îți trebuie cunoaștere foarte multă. Ăsta e singurul avantaj care l-a avut de la demonul respectiv. Demonul respectiv i-a dat cunoașterea ei. De acolo și ofensa că a făcut de capul ei. Și că noi uităm că avem putere și atunci facem tot felul de mișculații ca să ne dobândim puterea. Dar exact așa spune, dacă nu cunoști informațiile astea, nu prea este indicat să folosești puterea strămoșească. Dar dacă știi să o folosești, e bine rău de tot, pentru că spiritul spune că nouă oricum ne rămân strămoși în interiorul nostru, în ADN, în absolut orice, și cunoașterea lor, și experiențele lor. Dar nu și suntem conștienți fizic de ele. Nu. Aici e o mare dilemă pe care oamenii trebuie să o acceseze. Strămoșa spune exact așa. A venit în fața noastră, gen a ieșit din rând și a venit în fața noastră și percep că a început să vorbească prin camera noastră de protecție cu demonul respectiv. Și la un moment dat vorbește și într-o limbă necunoscută nouă. În momentul când am cerut să se traducă, strămoașa mi-a făcut așa să stau și spiritul meu m-a tras în spate. Și a zis, zice, ne băgăm până la un punct, restul nu mai depinde de noi, zice, Daniela e sub protecția noastră, zice, și oricum ea este protejată. Dar, la un moment dat, am perceput ceva de genul cum că respectiva strămoașă i-a dat sacrificii în avans demonului. Și percep că cu cât îi le reamintește, așa, știi, văd vagi imagini, cum a ars părul cu invocare, cum a luat sânge cu invocare, cu monede cu invocare, adică îi arată chestiile astea în avans, știi? Și îi spune exact așa, nu are sens să-ți mai plătesc în avans, pentru că arată către Daniela, ea oricum rupe rândul.
și îi spune, e ceva de genul, uite cât ți-am dat în avans de îi ajunge să și treacă de ea. Ceva de genul să rupă contractul, să ardă contractul, ca ele să poată să rămână unite în continuare. Pentru că li se dă peste mână. Și în momentul ăla percep că își cere iertare în fața lui. Își cere iertare pentru ofensele care i le-a adus și își cere iertare că nu a avut curajul să-l cheme, să stea de vorbă față în față. Și acum îmi traduce spiritul, zice, totuși zice, e demonul războiului, zice, cine știe cunoaște. Cu ăsta e mai bine să le eviți sau să nu te pui. Tocmai de aceea... Trebuie să te înțelegi într-un fel. Tocmai de aceea scuzele e ceva de genul, spiritul meu a dat aprobator din cap și a spus ceva de genul că niciodată nu este ceva greșit în a-și cere scuze, indiferent de ce creatură ai în față. Nu-ți ia demnitatea și nu-ți murdărește demnitatea cu absolut nimic, ba mai mult de atât este de apreciat. Și în momentul ăla am văzut demonul că a făcut așa și a ars contractul și a bătut cu sabia în pământ și a spus exact așa, îți accept scuzele și mi-ar fi plăcut ca discuția asta să o avem de atunci. Și a plecat. Bravo, super. Bună treabă. Bună treabă. Cum te simți, Daniela? Mulțumesc, bine. Ai perceput ceva? Energie prin corp, prin mâini, prin picioare. Iată că tu ai fost cea care a descifrat enigma. Deci la plexul solar. Nu știu care vorbiți. Spuneți. Eu n-am zis nimic. Daniela, ce ai zis? Am spus doar că am simțit ce energie am simțit, pe unde le-am simțit, atât. Bun. Ok. Mergem mai departe. Amalia. A plecat și acest demon? A plecat. A plecat, a curățat. Bun. Hai să-i curățăm hai să-i facem scanare, pardon. Îi tem cordoanele. N-a tăiat cordoanele cu transgeneraționalul. N-a tăiat cordonul, dar spune exact așa. Singurul lucru care văd că îl face, a 14-a strămoașă, o scoate pe asta a 7-a de la mijloc și o trece în spatele ei, ca și când o exclude din transgenerațional. Și în momentul când a băgat-o în spatele ei, nu e chiar în spatele ei, e în spatele ei mai pe lateral, către stânga, adică ceva de genul, a dat-o la spate pe asta. Nu mai sunt 14, acum sunt 13 în total. A tăiat cordoanele care le leagă la plexul solar, a curățat cordoanele încă o dată, astea care le leagă pe astea 13 acum de la inimă și percep că respectiva a 14-a, la asta care a dat-o în spate, de era la mijloc, a făcut exact o chestie din asta așa, ca o incantație și a deconectat-o de la cordoanele inimilor lor. Știi? Adică a exclus-o din transgenerațional, a exclus-o din absolut, a dat-o la o parte, a spus că reprezintă un pericol pentru că este foarte, foarte credulă și acceptă cu ușurință să lucreze în lumile de jos. Iar chestiile astea le dă peste cap la toate. Deci asta a exclus-o. Faza e că după ce a luminat cordoanele astea în linie dreaptă 13 de la inimă, percep că nu mai este un cordon acum, este ca un fel de câmp energetic care le leagă, știi? E ca un abur așa între ele. În momentul în care a deconectat-o pe aceea, Daniela din nou a avut un tremur, probabil că a perceput. Bun. Bineînțeles că a avut un tremur, pentru că era foarte important. Asta era jumătatea, cum ar veni, care le ținea pe toate 14 unite. Dar spiritul spune exact așa. În primul rând am auzit că a felicitat-o pentru maturitatea cu care ia decizii pe asta a 14-a.
Da, Și a spus că a făcut o chestie foarte bună, pentru că le dădea peste mână și celor 7 în spate și celor 7 în da, față. da, da. Într-adevăr. Bun, hai să-i curățăm și... Bun, hai să tăiem și A tăiat. cordoanele. S-a eliberat și te-ai eliberat, Daniela, acum pentru totdeauna. Acum avem de scos implanturile, programele, blocajele, emoțiile toate. Și să vedem ce mai Paraziți astrali, văd că îi scoate foarte mulți din ficat, din splină și din intestine. 4 cordoane îi curăță și îi taie, nu sfetuși în câmpurile ei. Pe spate a avut niște atacuri pe spate, are aura îndoită așa ca o tablă lăsată în jos, știi? Adică se vede că și-a primit îi scoate după omoplatul drept, ba nu, stâng, ba nu drept. Se plimbă. Se plimbă. Arată ca o minge, dar e plată și se duce când pe stângul, când pe dreptul, când pe stângul, când pe dreptul. Tu simți, Daniela? Da, E din lemn și e ca și când pe sub subsorile ei e legat cu o panglică lată. Și ăsta îi confirmă să se miște. E ca și când a ținut în spate niște entități, dar pentru scurt timp. Da. De acolo și durerea de spate, de umeri în mod predominant, dar și de ceafă. La fel îi curăță niște energie stagnantă din zona coccisului. Niște energie stagnantă după degetele de la mâna dreaptă. Îi iau un implant din stomac, spiritul meu, și e ca o monedă în formă de cal câine, ceva de genul, mic. Așa. Asta îi atrăgea foarte multe critici. Îi atrăgea foarte multe conflicte. Mi-a și spus spiritul meu un exemplu când l-a scos. Ceva de genul mănânci conflict pe pâine, parcă am auzit. Știi? Și se depozitează acolo. La ochi, 2 boabe de piper blocatoare. Îi le scoate. Chakra coroană. E o curță de niște energie stagnantă. Încă mai era energie de la norișorul respectiv. Și acum, cum să spun, din chakra coroană i-a scos cam de la gât, așa să spun, în sus, energia aia cu nor, cu tot, îl face așa și îl aruncă în focul purificator. Are o chestie cu lucrurile șoldurilor. Are nervi pe șolduri, îmi spune spiritul. Ce are? Nervi pe șolduri. Adică niște emoții. Da, niște stări, emoții, dar sunt și niște programe, nervii ăștia, cum ar veni. Sunt ca niște unde de formă, nervii ăștia. O face să se miște tot timpul. E ca și când mi-o arată că și când stă la bucătărie să toace ceva, ea parcă se mișcă după o parte pe alta. Parcă e incontrolabil așa. Și parcă o ia nervii când stă jos. Ea tot timpul trebuie să facă ceva, să se ridice, să se miște, să așeze. Tot timpul din cauza acelei energii puternice care o făcea să tremure? Era permanent într-un tremur așa când făcea acțiuni sau când stătea mai relaxată?
Tremurul ăsta a fost de la norul ăla de deasupra. Da. De la norul ăla tremura. Și mișcările astea la bucătărie sau când stă ea De la relaxată nervi tot. ăștia. E De la nervii din șolduri. Este altceva, zici. Da, Am are treabă. înțeles. Niște șerpișori mici, foarte subțiri, prinși de la genunchi în jos, dar cum să spun, îți doar pe părțile laterale, așa, pâșii. Câteodată îi simte că se mișcă, câteodată îi simte reci, ca și când îi umblă așa ceva rece pe picioare, ca și când îi unduiește ceva rece pe picioare, dar totodată asta îi conferă și durere pe oase, îi conferă și tremur pe oase și în interiorul oaselor și mai e o chestie care îi o conferă mâncărime a picioarelor. O amprentă a unei zale foarte mari pe piciorul drept, ca și când ar fi o brățară, dar e foarte, foarte lată. La pancreas are o nevoie de a completa iubirea. La inimă are foarte multă frustrare ca undă de formă. Foarte multă tristețe și melancolie în lobul stâng al plămânului. Are durere în gât de la vorbele nespuse. Tot ce nu a spus în trecut, cum ar veni, totul s-a somatizat în durere la gât. Și e valabilă și în ziua de astăzi, în momentul în care vrea să spună ceva cuiva, vrea să-și spună oful cuiva, dacă simte, îi se activează și rușinea. În momentul în care îi se activează rușinea, nu mai vorbește, nu mai comunică, simte că ori o doare în gât, ori că îi se încordează gâtul, ori că îi se încordează limba, ori că înghite ca curcanul. Simte chestii de-astea, disconfort mare rău de tot în gât. La sânul drept are amprenta unei mușcături. A hrănit un dezincarnat, spune spiritul meu de aici. I-a curățat-o. Nu mai văd nimic. Niște larve astrale de sub omoplați până unde încep rinichii. Doar porțiunea aia acolo, de la coloana vertebrală, le-a curățat. Să-și scoată acum toate emoțiile pe care le are, inclusiv rușinea, Amalia. Tot ce am zis a scos. Rușinea a scos-o? Bun. Uite, îi mai scoate acum frica se iază din zona de confort. Rezistența la schimbare, frica de a vorbi în public. Îi mai scoate indignarea. Îi mai scoate obsesia de a face totul perfect. Individualismul îl scoate din spate. Perfecționismul îl scoate după umeri. Plângerea de milă îi o scoate după coloana vertebrală. Obsesia îi o scoate din cap. Supărarea din cap. Tensiunea din cap, din colon și din genunchi. Neajunsurile le scoate din cap, din ochi, din pancreas, din vezica urinară. Starea conflictuală, conflictele și nevoia de a sta în conflict o scoate din cap, din ceafă și din coate. Nefericirea o scoate din pancreas, din inimă și din ficat. Resentimentele le scoate din ficat și din inimă. Oboseala o scoate din ficat, din bilă și din splină.
și îmi pune paravan. Intestinul subțire iritabil de ce era? Care era cauza? Paraziții astrali, spune spiritul meu. Și Sau- frica de viață. Ai vrut să zici ceva, Daniela? Mai devreme? Nu, mulțumesc. Ok. Bun. Linii de potențial de suferință? Tot ce a Pe proiectat conflicte foarte multe are creat. să curețe tot, să lumineze, să transforme totul, anihilează toate proiectele care erau puse acolo. Alege acum, Daniela, să-ți proiectezi pe linia de potențial doar experiențe în favoarea ta și a familiei tale pentru binele tău suprem și refuzi de acum încolo să te mai conectezi cu vechile programe și să mai transmiți, ca să se mai poată transmite generațiilor viitoare aceste episoade din trecutul tău. Refuzi acum pentru totdeauna, îți propui, și proiectezi acum doar ceea ce este benefic prin puterea ta personală alături de spiritul și sufletul tău. Deconectarea de la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare, Entități și câmpurile lor, da? da. Și dacă s-au terminat, să chemăm și persoanele din prezent, că vrea să știe despre nepoții ei, despre fata ei. Am văzut o chestie foarte ciudată, să zic așa, pe linia de potențial care și-a pus-o în față. Am văzut mașina, Așa. am văzut că a bătut palma un bărbat, Bun. dar înainte de chestia asta, deci toată chestia asta a fost mai în față, înainte de mașină, cum ar veni, am văzut un 3 liniuță 7 virgulă 4 cordon soțul ei. Hai că îi curățăm acum cordonul și cu soțul ei, ca să poată să rezolve ce are de rezolvat și în legătură cu mașina. Bun. Am cerut clarificare pentru Așa. chestia asta și spiritul mi-a spus exact așa. În mod normal nu depinde de ea aici. Asta este dorința ei de a o vinde, dar în mod normal depinde doar de soț. Dacă ar depinde de ea, pentru că 3 ăsta liniuță 7 sunt foarte mari. Dacă ar depinde de ea, ar vinde între 3 și 7 săptămâni. Dar ținând cont că de fiecare dată soțul are atașament și proiectează foarte multă mi-a arătat tristețe în legătură cu ea. Deci dacă ar tăia cordonul și soțul și ar fi de acord cu chestia asta, în 4 săptămâni s-ar rezolva situația. Bine. O să-i transmit ea niște informații pe cordon, acum când îi chemăm să vedem ce se poate rezolva. Au venit. Bun. Soțul, cine are legături karmice dintre toți cei care au venit prezenți? Toți. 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 Ginerele a venit? Inclusiv? Inclusiv? Inclusiv tipele care i-au dat în cărți. E karmic. Și e karmic pentru că nu e ca și când într-o... Deci toți sunt karmici. Dacă te referi la karmă care mai e de rezolvat, oarecum mai e de rezolvat cu soțul. Bun. Oarecum. Mai e prea puțină și cu mama. Prea puțină. Dar vrăjitoarele și așa sunt vrăjitoare care s-au mai întâlnit și în alte vieți, care au făcut magie împreună, care la un moment dat ea a apelat la serviciile lor, dar nu a făcut plată atunci. E ca și când a dat țepe, ceva de genul, mi-arată că odată s-a dus să apeleze la magia lor cu o găină, odată s-a dus cu niște ouă, cât să prindă respectiva încredere în ea și după aceea s-a mai dus de vreo 2 ori că hai că ai văzut că mă revanșez față de tine și nu s-a mai revanșat.
Bun, și acum în viața asta trebuie să se revanșeze, să le dea energie ducându-se la ele. Ba chiar mai mult de atât, unele dintre ele, îmi spune spiritul meu, cu siguranță i s-a părut că o taxează mai mult decât ar trebui pentru serviciile care le-a oferit, dar s-a echilibrat. Bun. Vrea să știe despre ginerele ei în mod deosebit, dacă a avut întâlniri, dacă a folosit și el magia, dacă... Pe cordon mi arată că s-au mai întâlnit și la fel s-au mai întâlnit, cum ar veni în grupuri de foc, îmi vine să spun, că de susținere nu prea existau de atunci, dar au fost ucenici împreună și a fost un fel de competiție între ei la magia respectivă care o învățau și o făceau, la profesorul respectiv, ca să spun. Bun, acum îți faci procesul de iertare și acceptare ca să te eliberezi, Daniela, de toți și de toate, destructurezi acum tot ceea ce ai creat neplăcut, nefavorabil pentru ei, cu gândul, cu vorba, cu fapta, cu emoția, din toate timpurile și până acum, de câte ori ai întâlnit și le-ai creat neplăceri, anulezi, destructurezi, îți iei toată energia înapoi curată, purificată, le spui și lor să facă la fel și le transmiți și informația să-și cheme spiritul, să-și caute în adâncul sufletului lor valorile, capacitățile, puterea, iubirea și încrederea în ei ca să poată să aibă putere să-și creeze realitatea așa cum și-o doresc ei și să se sprijine pe spiritul lor, să-l cheme alături pe spiritul lor, care este parte din ei, care cunoaște tot adevărul, deține puterea, capacitatea de a-i sprijini, de a-i susține, de a-i inspira, de a-i iubi cu adevărat, singurul care iubește cu adevărat. Să curețe și ei, să facă toate astea, transmite-le ce informații mai știi tu, și soțului referitor la mașină, cereți iertare în mod deosebit dacă l-ai supărat, dacă așa, și să accepte, să cădeți de comun acord la această acțiune referitor la vânzarea mașinii pentru binele ambelor părți și întregii familii, desigur. Să se facă cum e mai bine pentru voi toți. Să te înțelegi cu el de acum încolo, să te audă, să te simtă, să te perceapă cu adevărat și tu să poți să-i comunici tot ceea ce dorești să-i comunici cu adevărat. Bine, Amalia, și dacă când termină să-și rupă cordoanele, să se deconecteze, să eliberezi și să te eliberezi acum, Daniela, pentru totdeauna de toți și toate. Ai încredere în ei că fiecare poate să-și creeze experiențele cum vor și tu la fel. Și acum mergem la... Daniela, ai vorbit vreodată cu spiritul tău? L-ai chemat vreodată? Da, prin radiestezie. Altfel... Ia, cheamă-l acum și spune-i să-l... cu el. Bun, hai să vedem dacă îl percepi. Spune-i să te atingă pe undeva pe corp, ca să fii convinsă că el este cu tine și că te aude, te simte și îl simți și tu. Să te atingă undeva pe corp. La mâna stângă. Am simțit ceva. La ambele. Bun. Acum facem conexiunea cu energia pură a Pământului, Daniela, și îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie pură, strălucitoare, care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului și se conectează cu energia pură a Pământului și te-ai conectat cu iubire, cu recunoștință și cu mulțumire față de energia pură a Pământului și spunem cum vezi aceste ramuri, aceste conexiuni cu energia Pământului. Deci ceea ce văd este ca o lumină care coboară de sus, din creștet, lumină albă, așa, în jos. Deci e o lumină, o bandă de lumină albă. Da. Și crește, se adâncește? Da, merge în jos. Așa, și spunem ce percepi când se unește cu energia pură a Pământului.
Acum. Simt ceva în cărțile la picioare, energie. Mhm. Acum te conectezi pentru totdeauna atâta timp cât experimentezi pe pământ. Doar acum ai nevoie și de câte ori vei veni, te vei reconecta, dar rămâi liberă. Acum ești conectată pentru susținere, pentru magnetismul pământului, pentru încredere, putere, ca să reziști, da, în vibrația pământului, în vibrația terei. Și ești un canal de energie, umpli toate celulele tale acum până în centrul capului cu această frecvență, cu putere, cu încredere, cu iubire, cu rezistență. Și din centrul capului un alt fascicul de energie se extinde către, în afara ta, către sursa pură și te unești cu frecvența sursei și conștiinței universale. Energia pură a Universului. Și îți cauzi matricea originală cu toate valorile, calitățile, capacitățile tale, te întorci înapoi cu toate aceste valori, cu toată această cunoaștere și îți activezi în interiorul tău toată memoria și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și îți dorești integrarea celor trei părți acum pentru totdeauna, suflet, spirit, minte. O face Amalia? Da. Unde se integrează? Între inimă și gât se integrează. Stăteam cu atenția pe spate ca să-și refac să lucrezi. Vezi unde mai este nevoie să se corecteze chakrele, conexiunile energetice, câmpul, să curețe toate amprentele vechi ale oricărui program prin care a trăit, care a afectat-o. Să șteargă orice umbră, orice urmă, să nu-și mai amintească despre ele. Da. Și să mergem mai departe, să curățăm casa. Casa în care locuiți este proprietate? Daniela, nu te-am întrebat. Nu, este în chirie. În chirie, atâta timp cât în afară de soțul tău mai locuiești cu cineva? Nu. Ok. Să vedem dacă are portal Amalia și cât poate să curețe din toată casa. Nu-i percep portaluri, în schimb îi percep foarte multă energie conflictuală, dar cum să spun, e energie conflictuală stagnantă în pereți și pe podea. Jumătate din casă îi curăță și e, cum să spun, mai mult energie conflictuală, dar nu de asta, mai mult de înțepături, de miștouri, mai superficial, de așa, nu de asta profundă. Exact. Da, asta. Obiectele ei, spațiul ei, tot să se curețe, să se încarce cu frecvența înaltă de iubire, de încredere în ea, de putere, de creatoare. Și de tot ce e mai bun și mai frumos și mai benefic pentru ea. Și acum să ne uităm la robinetul abundenței. Nu, să curățăm și mașina, pardon, și să vedem ce-i cu mașinile. Cele două mașini. Păi n-avem cum să o curățăm, că văd că nu e pe numele ei. N-ai una pe numele tău? Deci, ca să ne înțelegem, am avut accesul soțului de la el să o curăț și să o vând, pentru că el o șters-o din circulație. Deși este pe numele lui, da. Este pe numele lui. Și ți-ai luat alta, ai zis? Nu, este în garaj. Deci ai doar o mașină la ora actuală. Deci eu am mașina mea cu care merg la muncă, el are mașina lui și mașina veche care noi am vrut. Da. Deci aveți 3 mașini în total în casa aia. Da. Una o vinde și rest fiecare câte una. Una n-are probleme absolut deloc. Nu. Care? Aia ei.
Asta a ei nu are probleme, e curată, e luminoasă, e ok. Singura care am văzut-o și pe linia de potențial, nu ne băgăm pa soțului. Asta care am văzut-o pe linia de potențial, la asta m-a dus, dar cum să spun, e ca și când nu curăț acolo decât un loc unde a stat ea. Deci eu nu știu ce fel de accept i-a dat. El râde acum când a apărut. Am văzut că are el cordon în mașină și am spus, vrei să o vin? Și a spus, în mod normal nu. E mașină de suflet. Ea vrea să o vândă. Ca să nu mă mai cer cu ea, i-am spus să facă ce vrea, dar nu asta simt. Deci una zice și alta face. Da, așa se pare. Și eu nu pot să știu ce... Deci el concret îmi spune, am luat-o, deci luați-o, am băgat-o în garaj la fiică mea, a șters-o din circulație acum o săptămână, ca să o putem vinde. Eu știu că are un fel de atașament. Nu e un fel de E cam accentuat. Un cordon foarte gros. Nu poate el să renunțe la ea. Ar vrea, se pare, dar nu poate. Atunci, dacă el odată o șterge din circulație, aș putea eu face. Dacă el îmi spune că vrea să în timp, Daniela, după curățarea asta, probabil o să primești acceptul de la el. Deci, pentru că i-am a primit spus informație. să curețe cordonul, a curățat cordonul, în momentul când i-am spus să-l taie, nu l-a tăiat. Cu mașina? Cu mașina, da. O să-l taie în timp, probabil, dacă înțelege și... O consideră ceva special. Păi și ce rost ar avea să o țină așa și scoasă din... Adică doar ca bibelou, ca obiect de ce? Da. Dacă aveți găini, să puneți cloșcă acolo, găini, să ouă și să... Păi am spus, tinerul meu are cotețe și am spus să o pun în loc de cotețe. Păi dacă vreau să o păstreze în curte, o folosiți așa și aia este. Să câștige bani ca să recupereze numai așa. Bine. Are el ceva cu mașina asta, amintiri. E ceva de genul amintiri. Nu-mi spune mai mult. Da. Cu timpul poate să rezolve. Okay. Bine, hai să vedem robinetul abundenței. Bun, terminați acolo lucrarea ce este, transmite informații, Daniela, acum că în starea în care ești, primește mai bine informația, stai de vorbă cu el, spune-i ce dorești, spune-i să se hotărască dacă vrea să o vândă, să-ți spune, să-ți dea de înțeles clar, nu să fie ambigu și să înțeleagă, în gândul tău vorbește cu el și spune-i tot ce ai de spus. Între timp, Amalia, ne uităm la robinetul abundenței să vedem ce... Nu percep, ba din contră, percep că de un timp încoace și-a revenit. De un timp încoace starea ei, spune spiritul ei. Starea ei s-a schimbat. Încrederea în ea s-a accentuat. Iubirea în ea s-a accentuat, dar pentru ea, pentru ce are legătură cu ea, și s-a calmat. Calmându-se ea, s-a activat prosperitatea și nu-mi spune doar când zice prosperitate, nu mi-arată doar la robinetul abundenței, îmi arată în tot ce o înconjoară. Foarte bine. Percepe altfel situația. E mândru de cum a evoluat. Bine. Cum te simți, Daniela? Foarte bine. E vreo schimbare? Nu ieși de acolo, că n-am terminat. Spune-mi doar dacă e vreo schimbare față de începutul sesiunii, dacă te simți altfel. Da, deci mă simt foarte eliberată, foarte ușoară. Mai simt unele lucruri în șirea spinării, puțin. Se mai lucrează încă, înseamnă. Da. Dar văd că n-ai mai tremurat. De la ultima curățare și tăiare de cordon, n-ai mai tremurat deloc. Puțin. Da, erau exagerate, da. Da. Cât la sută s-a recuperat energia, Maria? 100%. Conștientizare cât are? 89%. Foarte bine. Stă pe conștientizare. 4 zile. 4 zile metabolizare. Receptivă tare, Daniela. Acceptul de publicare, dacă ne-l dai, Daniela. Da. Mulțumim.